și bun venit la un nou episod din Minecraft. De data asta cu verișorul meu, că de data asta doarme la mine acasă. Da, și nu uitați să apăsați butonul de like. Și vrem să strângem 10 like-uri. nu 10 like-uri, 5.000 de like-uri. Da, ești pe cred. De 50 de like-uri. Da, 50 de like-uri vrem. Dar noi atâția abonați. Dacă ar merge, dacă ar vrea. Dacă ar merge, da, deci... și acum merge. O să urcăm la 100 de like-uri. Au, de ce dai? Hai, bine după mine. Ok, hai să ne dăm ecranul la... Acum ne vom îmbrăca. Eu știți cum arăt? Hai să ne dormim. Am revenit, băieții. Să începem să ne focăm. Hai, Carina. Și eu mă duc să mă culc cu verișorul meu, care-i rău, care-i bun. Rău bun. Bun. Rău bun. Hei, tu dormi în aer. E, lasă. Culcă-te celălalt. Gata, bună. Da, ți-am zis că ai zis că-mi dai lapis. Oi, da, ți-am spus, dar nu, da. Stai, am zis că... Vom vedea și cu încă o casa lui. Doar că va trebui să o la mult, ore, 2 ore, 3 ore. Ce să fie? Nu știu. Casa mea? Superbă. Verișorul meu din Spania tot asculte de la nu negru. Carina, îmi pun numele la copii, adică băieți. Eu să știți că îmi pun numele la cal Hikeman. La Ingrid. O ai pe Ingrid. Ok, eu. Stai. Mai e un cal? Care este? Eu l-am pe Hikeman. Eu l-am pe unul. Allah Akbar. Akbar. Am revenit la mine pe video. De data asta avem pe Jaime, care e al lui. Un pic pegamente. Eu am cu Shazne, care dă cu foc. Mami! Hai că nu mai dai încolo. Mami! Hai să facem casa. Mami! Ingrid! Oh! Am nimerit-o pe Ingrid dintr-o lovitură. Unde ești? Să nu te văd. Unde ești, mă? Că eu mă văd în cer, capul. Bă! Nu te pune nimeni. Îți la un cal. Îți omor calul. Da, mami! Allah Akbar! Allah Akbar! Oi! Mami! Hai că-mi dai lapis. Hei! Dacă nu mă lași în pace, eu... Mami! Eu te măr! Ajută-mă! Mi dă foc! Asta e rost? Vezi că am multă lume la mine pe canal. Vezi că lumea mea de pe canal poate să răpune pe tine la canal și să-ți dea dislike-uri. Da, dar și ce mă interesează? Știi de ce? Pentru că tu nu vrei să fii ascultător. Fiindcă tu mi-omori calul. Pentru că tu vrei să-mi omori calul. Ba nu. Mai Viața asta crudă și îmi stric și episodul ăsta. unde ești?
foarte bune. Dar vezi că nu sunt foarte bune. Da, o să înțelegi. Dați-mă din gură că vă fac. Cine a făcut? Până tu mai este joc? Ok, deci sper că v-a plăcut acest episod și ne revedem pe data viitoare cu... Îmi cer scuze că nu am vorbit în videoul ăsta, dar îmi pare rău că îl închid. Da, vă promit că nu mă spun și pa!